Salutare toată lumea și bine la un episod din Minecraft. De data asta vă prezint versiunea 0.14 S-a inventat Wish-ul. Dar nu i-a ajuns să aibă, nu i-a ajuns să aibă și te omor. Trebuie să puțin asta de heal. S-a mai inventat și Minecraft-ul cu chest, cu hopper și cu TNT. S-a mai inventat chestiile de-astea. O să fac și de pe 0.14 cu Andrei pe prietena și s-a mai inventat dispenserul și dropperul, s-a mai inventat și item hopper, s-a inventat și item frame-uri și slime block-uri. Putem să sărim pe el. S-a mai inventat chestia asta și să vă arăt o chestie foarte șmecheră. Galben. Și luați un chest bun, brown, poți să vă pun și capete pe cap acum, brown. E șmecheră, dar că atunci când se te uiți în sus trebuie să dai în jos, când se te uiți în jos trebuie să dai în sus. Dar eu m-am auzit deja. Se aude foarte direct când dai sound. Aici, nu știu dacă să... uitați, create map și puteți să vedeți și mape. Puteți să faceți și pe survival, adică... Să mă se miște Sugarcane. Să pun la pauză când să găsesc Sugarcane. Am găsit Sugarcane. O să vedeți că să facem partea și pe viitor. Aici, pe televizor. Așa, să facem. Oh my God. Dacă ți-e groază, asta e o nebunie. De proiectul tău la știință, să vezi cum e
Vezi, până acum nu ai nicio idee de ce se întâmplă mine. Nu renunțăm. Scuze, eu vorbeam cu sora mea invizibilă. Sora mea invizibilă, în premieră sâmbătă aceasta la 11:30. Disney Channel Trebuie prezintă o nouă frat. emoție Nu, să mergem gata așa. să înfrunte lui. Vreau acele putere. Pentru Marinet nu-i ușor să fii supererou, Ia-te după mine. dar adolescentă poate că e și mai greu. Ăla e iubitul tău? Nu. Adică, da? Nu. Miraculos, Nu. Bluza și Motan Noir. Noul serial începe luni 22 februarie la 17:10 la Disney Channel. Intrați acum online pentru o privire pe bunici în exclusivitate cu Miraculos, cu Bluza și Motan Noir. E chiar și mică versiunea asta. Mi-a spus prietena și de acum o să jucăm. Spălarea frecventă îți face hainele să pară Să uzate. jucăm Nu pe e 0. noul detergent lichid Herbal Care Ei, după 6 episoade am jucat pe 0.13, acum le jucăm pe 0.14. Pentru că se șeche și le mutăm. Noul detergent lichid Herbal Repair. Jit acasă, bă! Bă! Tu ce te crezi? Dacă mă duc de episoade de data viitoare, pa, pa!